câtă joacă cu mare. A ajuns cu cocii și ăsta în bancă. Aoleu, dar facem mai mișto. Fii atent. Cu umăr nu e aici, nu e. Și îl pui la podea. Și dacă te doare ceva, hai să fac o pană. Mă duc acolo de ce la către el, de ce la către el. Șmecherul, el e și ăla. Se face braziliana, pe ăsta îl prinde, atât din spate. Și acolo cu capul jos, cum dă neargă. Eu fac o poză, dar nu vine de față, știi? Am văzut că ce față în film. Ăștia lui, ăștia și tu aia de la specialistul special. Ăștia doi, nu mai știu ce joacă la ce corectul. Unul din 2010 și unul din 2009, ce se dublă acolo. Da. Nu acum. Unul e cu Valenova și... Andy. Da.